un dar cel mai de preț, dar fără niciun ban. Iar sunt inutile tine, numai tu știi chiar să-mi dai aripile bile. În Jamaica sau în Chile, inima face bom numai pentru tine. Numai pentru tine. N-ai răspuns la telefon, no problem, destul pe balcon. Și-o să vezi tu ochii tăi când ți-aduc flori în camion și îți cânt așa.